Bună și bine te-am găsit la Legea Atracției! Astăzi aș vrea să vorbim puțin despre luna nouă în Fecioară, din data de 15 septembrie 2023. Luna nouă din prima lună de toamnă va avea loc pe data de 15 septembrie 2023, la ora 4:40 de dimineață. Luna nouă în Fecioară este un moment astral cu o semnificație foarte puternică din punct de vedere astrologic și spiritual. Pentru a înțelege mai bine semnificația acestei luni noi și cum ne putem folosi de energia sa, trebuie să ținem seama de câteva aspecte importante. Luna nouă în Fecioară este asociată cu calități precum ordinea, analiza, purificarea și, în general, îmbunătățirea. Fecioara este un semn zodiacal guvernat de Mercur, planeta asociată cu comunicarea și cu inteligența practică. Acesta este un moment potrivit pentru a ne concentra asupra detaliilor, a analiza și a face planuri concrete pentru a ne îmbunătăți viața. De-a lungul istoriei, luna nouă a avut o semnificație specială în diferite tradiții spirituale. De obicei a fost privită ca un moment de început și de resetare. Acesta este momentul în care luna nu este vizibilă pe cer și această invizibilitate simbolizează această posibilitate de a crea ceva nou în viața noastră. În ceea ce privește legea atracției și spiritualitatea, luna nouă este cel mai mult asociată cu manifestarea intențiilor. Se crede că în acest moment universul este mai receptiv la dorințele și scopurile noastre. Astfel, este o perioadă potrivită pentru a stabili intenții și de a crea liste cu dorințe, pentru a practica meditația în general și, de ce nu, vizualizarea creativă, concentrându-vă pe ceea ce vreți să atrageți în viața voastră. Am conceput special, pentru acest moment astronomic important, o meditație ghidată însoțită de afirmații pozitive, menită să ne ajute să ne concentrăm atenția pe ceea ce vrem să lăsăm în urmă și ceea ce vrem să aducem nou în viețile noastre. Găsiți linkul către această meditație în descrierea acestui video. Iată cum să vă folosiți de energia lunii noi în Fecioară. În primul rând, stabiliți intenții clare. Faceți o listă cu ceea ce doriți să atrageți și să realizați în următoarea lună sau în această perioadă în care energiile sunt active și foarte puternice. Fiți specifici și clarificați-vă dorințele. Trebuie să le formulați foarte, foarte clar. Purificați-vă și pregătiți-vă în general. Luna nouă în Fecioară este un moment potrivit pentru a face ordine în viața voastră. Curățați-vă spațiul, faceți ordine în lucruri, gândiți-vă la modalități prin care vă puteți îmbunătăți sănătatea și stilul de viață în general. Planificați cu atenție, așa cum ar face orice fecioară. Fii practic și elaborează un plan de acțiune pentru a-ți atinge obiectivele. Fecioara este un semn zodiacal care apreciază ordinea și organizarea, așa că este un moment potrivit pentru a pune bazele solide al unui plan bine definit. Nu uitați de meditație și vizualizare. Este un timp propice pentru a vă concentra și a vizualiza cu claritate dorințele și obiectivele pe care vreți să le îndepliniți. Meditația vă poate ajuta să vă conectați la energia lunii noi și să vă aliniați cu intențiile voastre. De asemenea, foarte, foarte importantă este gratitudinea. Să nu uităm să exprimăm recunoștință pentru ceea ce avem și ceea ce ne așteptăm să aducem, să primim în viețile noastre, ceea ce dorim să obținem. Cultivați un sentiment de recunoștință, de apreciere pentru tot ce aveți și, în general, trebuie să aveți o atitudine pozitivă. Luna nouă în Fecioară este un simbol puternic, este un moment potrivit pentru a vă concentra asupra obiectivelor voastre, a curăța și a pregăti calea spre noi începuturi,
pentru a ne folosi de această energie a astrelor, care ne ajută să ne manifestăm dorințele și scopurile. Este important să acționăm în mod intenționat și să ne asigurăm că planificăm cu atenție maximă ceea ce ne dorim pentru a profita de această perioadă specială. Dacă ne gândim la ceea ce nu este indicat, ceea ce nu este recomandat să facem la lună nouă, lucrurile stau cam așa. Deși luna nouă este un moment propice pentru a vă stabili acele intenții, pentru a vă concentra asupra obiectivelor și a dorințelor voastre, nu există niște reguli rigide, specifice, pe care să zicem că trebuie să le evitați în această perioadă. Cu toate acestea, există totuși câteva recomandări care pot să ajute la maximizarea potențialului energiei lunii noi. În general, evitați gândurile și emoțiile negative. Luna nouă este un moment în care se crede că energia este mai receptivă la intențiile și dorințele noastre. Prin urmare, este important să evitați gândurile și emoțiile negative care pot afecta energia pozitivă pe care încercăm să o atragem în viețile noastre. Nu vă lăsați cuprinși de scepticism sau de îndoială. Uneori oamenii pot fi tentați să fie sceptici sau să se îndoiască de eficacitatea practicilor legate de luna nouă. Cu toate acestea, trebuie să vă deschideți și să aveți încredere în acest proces. Este esențial ca să putem să profităm maxim de această perioadă. Evitați să vă focalizați pe ceea ce nu doriți, să atrageți ceea ce nu doriți să fiți în general. În loc să vă concentrați asupra ceea ce doriți să evitați în viața voastră, încercați să vă concentrați asupra ceea ce vreți să atrageți și să creați nou în viața voastră. Aceasta este o parte importantă a unei realizări eficiente, a unei folosiri adecvate a energiei de lună nouă. Nu acționați impulsiv sau fără să aveți un plan inițial. Deși luna nouă este momentul potrivit pentru a stabili intenții și dorințe, este de asemenea important să creați un plan și să luați niște măsuri concrete pentru a le atinge. Evitați să acționați impulsiv și fără să aveți vreo strategie foarte bine gândită. Nu vă așteptați la rezultate instantanee. Energia lunii noi poate să ajute la manifestarea dorințelor voastre, dar este important să înțelegeți că rezultatele pot să apară nu neapărat imediat. Așteptați-vă la un proces și fiți deschiși la transformare în general pe termen lung. Nu neglijați recunoștința. În timp ce vă concentrați pe ceea ce doriți să atrageți în viața voastră, nu uitați să vă exprimați recunoștința pentru ceea ce aveți deja. Cum am zis, trebuie să avem un sentiment de apreciere în general și o atitudine pozitivă. Cu alte cuvinte, lăsăm la o parte negativitatea ca să nu amplificăm cu ajutorul acestei energii a lunii noi această parte negativă. Așa că, în esență, cheia pentru a profita la maxim de luna nouă este să ne focalizăm pe intenții pozitive, să creăm un plan de acțiune și să-l menținem cu încredere în acest proces, în desfășurarea lui. Trebuie să evităm blocajele mentale și emoțiile negative care pot să stea în calea manifestării dorințelor noastre. Trebuie să fim deschiși spre schimbare și spre creștere personală în general. Luna nouă a fost considerată un moment special și important în multe culturi antice din întreaga lume, iar credințele și semnificațiile atribuite acestei faze a lunii au variat considerabil de la o cultură la alta. Aș putea să aduc în discuție câteva exemple notabile. În mitologia greacă și romană, zeița Artemis, cunoscută sub numele de Diana în mitologia romană, și Selen, luna, erau asociate cu puterea lunară și erau considerate ca reprezentând fazele lunii, inclusiv faza de lună nouă. În mitologia egipteană, zeița Isis era asociată cu luna, iar fazele lunare erau semnificative în practicile lor religioase.
În mitologia chineză, luna nouă era legată de sărbători importante, precum Anul Nou chinezesc și Festivalul de mijloc de toamnă. În cultura amerindiană, diferite triburi amerindiene au atribuit semnificații diferite fazelor lunare. De exemplu, tribul Lakota asocia luna cu sezonul vânătorii. În mitologia hindusă, zeul Chandra este asociat cu luna și este considerat conducătorul fazei lunii. Aceste exemple ilustrează diversitatea și complexitatea credințelor despre luna nouă în toate culturile antice. Luna nouă este adesea asociată cu reînnoirea, cu puritatea, cu schimbarea și în multe culturi era un moment pentru o grămadă de ritualuri, ceremonii și observații astronomice. Este important să subliniem că nu există o zeitate universală care să reprezinte luna nouă în toate culturile. Fiecare cultură are propriile sale mituri, legende și tradiții legate de luna nouă, iar acestea variau semnificativ de la o regiune la alta. Luna nouă avea importanță spirituală și culturală foarte puternică în toate aceste civilizații antice, ce era asociată cu schimbarea și, în general, cu această putere a ciclurilor naturii. Credeau puternic că influențează foarte mult viețile umane și așa și este. Sper că această explicație a fost folositoare și că te vei folosi de această putere a lunii noi ca să manifesti lucruri speciale în viața ta. Îți mulțumesc că m-ai urmărit. Pe data viitoare! Dacă ți-a plăcut acest material sau nu, te rog să îi acorzi un like sau un dislike. De asemenea, dacă vrei să împarți ideile și viziunea ta cu ceilalți, simte-te liber să plasezi un comentariu despre acest material. Pentru acces simplu la conținut similar, te rog să te abonezi la acest canal și să activezi clopoțelul pentru notificări.